Bună! După cum vedeți și din titlu, astăzi vreau să fac un swap. Am organizat acest swap împreună cu soția lui Ilie de pe canalul Ilie Production, cu Alina. Noi am devenit foarte buni prieteni și am vrut să fac un schimb de cadouri de sărbători cu Alina. Noi am stabilit un buget de 150 de lei, dar după cum vedeți, am aici o cutie foarte mare care cu siguranță valorează mai mult de 150 de lei. Da, ei nu s-au ținut de buget. Recunosc că la început m-am supărat puțin și m-am simțit prost pentru că, na, nu mă așteptam să primesc o cutie atât de mare plină cu produse. Dar ei mi-au explicat că așa au dorit ei să îmi trimită mai multe produse și eu nu pot decât să mă bucur și să mă bucur de fiecare produs care este aici. Alina și Ilie, vă mulțumesc foarte mult pentru tot. Sincer, nu mă așteptam la așa ceva, nu mă așteptam să primesc o cutie atât de mare. Cred că cutia mea e pe o jumătate cât a voastră, poate chiar mai mică. Dar asta este. Vă mulțumesc și sper să vă bucurați și voi de ce am trimis eu. Bineînțeles că eu cât de cât am respectat bugetul, poate că am pus un picuț mai mult, dar în niciun caz așa de mult cât ați pus voi. Am desfăcut cutia ca să nu se facă atât de mult zgomot și vreau să vă arăt cum arată în interior. Oh, stați puțin că o să dorim telefonul. Da, iau telefonul în mână să vă arăt că e mult mai ușor. Așa arată. Produsele sunt numerotate din câte văd. Abia aștept, sincer, să văd ce este aici. Sunt foarte multe produse. Sincer, nu mă așteptam la așa ceva. Și acum când mă uit, mă simt un pic ciudat pentru că, na, mă așteptam să fie produse cam de suma care am trimis-o și eu, dar asta este. Vă mulțumesc încă o dată și o să încep să deschid produsele împreună cu voi. O să dau cutia un picuț mai într-o parte. Așa. Am găsit aici două scrisorele. Una arată așa. Și una arată așa, foarte drăguță, cu acest fluturaș. Chiar arată super, super bine. Fluturașul ăsta, bineînțeles că o să-l păstrez pentru că îmi place foarte mult cum arată. Așa. Nu știu sigur, trebuie să le desfac pe amândouă odată, habar n-am. O să vedem imediat. Cred că aici este scrisorica. Ce drăguț! Așa arată. Și pe partea asta, la alta, e așa un desen cu o tortă dulce. Super fain. Stați să fac și telefonul așa să vedeți mai bine. Și aici cred că scrie ceva despre fiecare produs în parte. Așa, ce frumos scrie Alina. Așa. Și acesta arată așa. Ce interesant, super fain, chiar îmi place mult cum arată. Și acum o să citesc scrisorica puțin. Dragă Ioana, Doamne, ce-mi place cum scrie Alina, uitați ce frumos scrie. Așa. Mă bucur că te-am cunoscut chiar prin intermediul YouTube-ului, ceea ce mă duce cu gândul că nimic nu este întâmplător în viață și tot ceea ce apare în drumul vieții are o însemnătate deosebită și nu este întâmplător. Ce drăguț! Sunt foarte fericită că am cunoscut o persoană bună și simpatică. Ești un om minunat și un suflet frumos desenat. Mă bucur că Dumnezeu mi te-a scos în cale și că am cunoscut o persoană așa de deosebită ca și tine. Ne bucurăm că v-am cunoscut pe amândoi. Îți doresc toată fericirea și împlinirea de care sufletul tău cald are nevoie. Să fii mereu iubită și apreciată pentru felul tău de a fi. Prietenii se aleg după suflet, nu după înfățișare. Mulțumesc că ești prietena mea.
Wow, Alina, mama m-a impresionat de la prima scrisorică. Mi-ai scris niște cuvinte foarte frumoase și îți mulțumesc din suflet. Da, și eu mă bucur atât de mult că am ajuns să vă cunosc. N-am crezut că datorită YouTube-ului am să ajung să am niște prieteni așa de buni, care să mă ajute când am nevoie și care să-mi fie alături. Mă bucur foarte mult și eu că am reușit să ne cunoaștem și să devenim prieteni. O să rămâneți pentru totdeauna foarte apropiat sufletului meu și vă mulțumesc oricum pentru tot. Aici scrie: mă bucur că am făcut acest swap cu tine, ești o persoană minunată. Și la numărul 1 scrie îngrijirea tenului. Acum trebuie să caut numărul 1 prin cutie. Sper să nu dureze prea mult până găsesc eu numerele. Da, probabil o să trebuiască să opresc. Ba nu, am găsit numărul 1 aici. Nu știu cum să pun cutia asta să nu se vadă atât de urât în cameră, dar n-am cum, asta e. Aici am numărul 1. A împachetat foarte frumos. Sunt mai multe hârtii de împachetat. Probabil aici o să fie o cremă de față, cred, dacă spune că este pentru îngrijirea tenului. Eu iar vin de la servici, la fel, am mâinile pătate. M-am spălat cât de bine am putut, dar asta este. Ce să fie aici? Un gomaj pentru față, pentru pielea cu anul. Scrie ceva, dar nu prea înțeleg. Spune că este cu extract organic din boabe de cafea, care arată așa. Nu știu de la ce firmă este, nu, Organic Shop de fapt. Nu am mai folosit produse de la această firmă, cred. Oricum, acest produs nu l-am folosit niciodată și abia aștept să văd cum este. Wow, ce bine miroase a cafea. Acesta este produsul de la numărul 1. Mă bucur că sunt produse pe care nu le-am mai încercat și o să pot să încerc produse noi. La numărul 2, pentru o piele luminoasă și fină ca mătasea. Așa, sper să găsesc de repede numărul 2. E cam greu cu alegerea numerelor. Acum o să pun un pic de pauză și o să revin. Am găsit produsul cu numărul 2 și arată super, super fain. L-ai ambalat foarte drăguț. Chiar îmi place foarte mult cum arată. Parcă mi-e și milă să-l desfac. Atât de drăguț e. Dar sunt mai curioasă să văd ce se află în interior. Dar, sincer, Alina a împachetat foarte fain produsele. Îmi plac foarte mult. Fundițele astea o să le păstrez amintire de la tine. Aici, tot de la Organic Shop, cred că tot din această gamă cu cafea și zahăr, este un body scrub care arată super, super fain. Chiar îmi place mult cum arată. Cred că tu știi că mie îmi plac foarte mult exfolianții de corp și produsele, în general, așa pentru corp. Aș vrea să-l desfac, să văd cum miroase, dar e sigilat foarte bine aici. Sper să nu-mi rup unghiile. Wow, cât de bine miroase! E super fain! Așa arată. Este un exfoliant pe bază de zahăr și cafea. Miroase a o cafea foarte dulce. Îmi place foarte mult cum arată și cum miroase. Și cu siguranță o să-mi placă produsul acesta și îți mulțumesc foarte mult și pentru el. La numărul 3, îngrijire zilnică pentru ten. Și am văzut aici, la fel, un pachetel care este foarte frumos împachetat. Am zis la cât de frumoase sunt produsele împachetate, parcă mi-e și greu să le desfac, dar asta e, sunt mai curioasă să văd produsele.
De la Oriflame, o cremă de față, Milk and Honey Gold. Nu cred că am încercat creme de față de la Oriflame, adică din gama Milk and Honey mă refer. Dar am încercat de la ei șampon, gel de duș și mi-a plăcut foarte mult. Așa arată crema, are borcanelul de sticlă. Îmi place foarte mult cum arată, cred că este sigilată, da? Nu o să o desfac pentru că am două creme de față desfăcute și nu vreau să ajung să le arunc pentru că vreau să le consum. Abia aștept să încerc să văd cum este. Mulțumesc și pentru ea. La numărul 4, Merry Christmas. Sunt curioasă să văd ce este aici. Acesta este pachetelul de la numărul 4, un pachetel care arată foarte drăguț. Toate pachetelele arată drăguț. Aici am un Tender Care. Cred că îl mai am acest odată, pentru că am eu o problemă cu Tender Care-urile astea și le cumpăr pe toate, dar nu mă deranjează, oricum de multe ori îmi cumpăr două arome pe adică cumpăr și a doua oară o aromă, pentru că îmi plac foarte mult și eu chiar le folosesc. La numărul 5 scrie atingere catifelată și acesta este pachetelul cu numărul 5. O să-l desfac și pe acesta. Aici am găsit o cremă de mâini, tot de la Oriflame, acea cu portocale. Eu am avut mai de mult această cremă și mi-a plăcut foarte mult cum miroase. Îmi plac foarte mult portocalele și gustul și mirosul și cu siguranță o să o folosesc cu drag. Mulțumesc și pentru ea. La numărul 6, plăcut la atingere. A, sună interesant, dar nu știu pe unde este numărul 6. O să-l caut. Da, probabil trebuie să pun iar pauză pentru că trebuie să caut un pic după numărul 6. Am găsit numărul 6 și aici vreau să ghicesc. Cred că este săpunelul de la crema aceasta de mâini. Eu așa cred după cum se simte. Am ghicit. Am avut săpunelul ăsta chiar de mai multe ori pentru că îmi place foarte mult și aroma lui și cum arată, este foarte drăguț, dar mă bucur să-l folosesc din nou. Mulțumesc și pentru el. Numărul 7, nelipsit din casa ta. Wow, ce poate să fie? Este un pachet mare și destul de greu. Nu pot să-mi dau seama ce este aici, dar o să vedem. E un pachet de șervețele, un pachet de șervețele umede Lupilu. Cred că șervețelele astea se găsesc la Lidl. După cum ați văzut, eu folosesc doar Bebelino de vreo 3 ani, dar mă bucur să mai încerc și altceva, chiar dacă eu nu mi-am cumpărat, uite că tu, Alina, mă faci să încerc și alte șervețele umede. E foarte greu pachetul acesta, probabil este foarte imbibat în produs, văd că sunt 80 de șervețele și arată chiar tare drăguț. Mulțumesc mult și pentru el. Așa, la numărul 8, curăță pielea și stimulează circulația. E un produs așa mare, care din nou e ambalat foarte drăguț. Panglicile astea sunt foarte drăguțe. Probabil e un gel de duș, cred. După cum se simte, asta pare a fi un gel de duș. Da, e un gel de duș de la Dove. Exfoliant. Mie îmi plac foarte mult gelurile de duș de la Dove. Un pic am probleme cu cele foarte parfumate, dar ăsta cred că nu e foarte parfumat. Chiar are un miros foarte plăcut și văd că este din acest exfoliant și abia aștept să-l încerc. Mulțumesc mult și pentru el. Are 500 de mililitri. Așa. La numărul 9, prospețime și răsfăț.
Așa, sincer, habar n-am ce poate să fie aici, dar o să vedem imediat împreună. Mă bucur că pot să desfac așa pur și simplu produsele, nu mai trebuie să folosesc foarfecă. Încă un produs de la Dove, care sincer nu știu ce este. Este o loțiune de duș, body wash. O loțiune de duș cu aloe vera și trandafir. Wow, ce fain miroase asta! Chiar îmi place foarte mult mirosul. Nu am mai văzut produsul ăsta până acum. Este o ediție limitată la 250 de ml. Îmi place foarte mult cum arată și abia aștept să-l folosesc și pe el. Așa, la numărul 10, curățare delicată. Acesta este produsul cu numărul 10. Cred că este ceva spray. O fi ceva spray de corp, habar n-am. Sau ceva spray de față, cred. De la Elmi Plant. Aplică, șterge, pleacă. Interesant. Îndepărtează eficient chiar și machiajul rezistent la apă. Probabil este ceva loțiune micelară spray pentru față, ochi și buze, scrie aici. Pare un produs foarte interesant, nu am mai folosit așa ceva până acum. Eu folosesc apă micelară ca să-mi curăț fața, nu neapărat machiajul pentru că nu prea mă machiez, dar abia aștept să încerc și acest produs. Mulțumesc mult și pentru el. Așa. La numărul 11 scrie moment de relaxare și e un produs așa și cred că este tot un gel de duș, după cum se simte. Aici un pic mai mult scotch, să vedem dacă reușesc să desfac așa pur și simplu. Da, asta e mai greu un pic de desfăcut. De la Dermomed, un gel de duș cu ulei de argan. Mie îmi place foarte mult uleiul de argan și în produsele pentru corp și pentru păr și folosesc produse cu ulei de argan. Acesta are 500 de ml. Wow, o să am la gel de duș și vreau să văd cum miroase. Da, miroase foarte bine și acesta. Nu am mai folosit produsul acesta. Am mai folosit, cred că, gelul de duș de la Dermomed, dar nu acesta cu ulei de argan și chiar îmi place foarte mult și arată foarte bine. Mulțumesc mult și pentru el. Așa, cred că am ajuns la numărul 12. Senzație de prospețime. Așa, dar trebuie să-l caut din nou. Acesta este numărul 12. Cred că aici este un gel intim din acela de la Nivea, da. E un gel intim, știam după formă pentru că am mai folosit gel intim de la Nivea și mi-a plăcut foarte, foarte mult și mă bucur că îmi dai ocazia, Alina, să-l folosesc din nou. Ăsta știu sigur că mi-a plăcut foarte mult. La numărul 13, Revigorant. Cred că încă un gel de duș, după formă așa pare a fi. Am uitat să vă arăt cât de fain a făcut această hârtie de împachetat. Este un gel de duș de la Vidal cu cocos și floare de monoi. Încă un gel de duș la cantitate de 500 de ml, deci
M-ați umplut de geluri de duș. Bineînțeles, cred că știți voi că mie îmi plac mult gelurile de duș și îmi place să am cât mai multe și de cât mai multe forme, adică arome, nu forme. Trebuie să văd cum miroase și ăsta. Wow, ce fain miroase! Se simte foarte bine mirosul de cocos. Cred că am mai folosit în trecut un gel de duș de la Vidal și mi-a plăcut mult, dar și ăsta atât de fain miroase, chiar îmi place foarte, foarte mult. Și mulțumesc pentru el, mă bucur mai ales că nu l-am mai folosit. Oare unde am rămas? Cred că acela era în 13 și urmează 14. Un mic simbol de Crăciun. Acesta este numărul 14. Aici am și o acadia foarte drăguță. Asta o să o dau la Iosia, bineînțeles că eu nu mai prea mănânc dulciuri, dar e tare drăguță. Mulțumesc pentru ea. Și sunt curioasă să văd ce este aici, un simbol de Crăciun. Așa. Oh, ce fain! Sunt ornamente pentru Crăciun. Cred că o să pot să le pun și în brăduleț. Super fain, chiar îmi place foarte mult cum arată. Sunt foarte drăguțe, au așa și clopoței. Foarte fain, chiar îmi place foarte mult, Alina, să știi. Așa. La numărul 15, piele fină și catifelată. Acum iar nu găsesc. Da, am căutat un picuț până am găsit numărul 15. Este un produs cu pompiță, habar nu am ce este, dar o să descoperim acum împreună. Mă bucur mult că am primit multe produse pe care nu le-am mai folosit. Aici cred că este un gel pentru spălat mâinile, oare? Imediat să găsesc undeva română, dar nu găsesc. Probabil nu scrie în română. E o cremă de duș, cred. Așa arată, cu pompiță, arată super fain din aceasta cu pere. Am avut un deodorant cu pere și aloe vera și îmi plăcea foarte mult. Și cu siguranță o să-mi placă și acest produs. Arată foarte bine. Deja mi-ai pus 3 produse de la DAV. Mie îmi plac foarte mult produsele DAV. Îmi place foarte mult tot ce am deschis până acum, sincer. Așa, la numărul 16. Aici cred că scrie miros cuceritor. Așa. La numărul 16 am rămas, dar doar că, da, am găsit. Probabil tot un gel de duș o fi și aici, cred. Da, e un gel de duș de la Playboy, cu caramel. Wow, pare foarte interesant. Da, miroase foarte bine, chiar miroase a caramel și arată foarte drăguț. Țin minte că mai de mult mai foloseam geluri din astea de duș de la Playboy, dar în ultimul timp nu am mai folosit produse de la firma aceasta și chiar mă bucur că pot să încerc din nou. Super fain. La numărul 17, mâinile sus. Da, probabil este un produs pentru mâini aici. Din nou e ambalat foarte drăguț. Sau cred că este ceva deodorant. A, da, este un deodorant de la DAV, cu castravete și ceai alb. Îmi place foarte mult acest deodorant, îl folosesc de foarte mult timp și pot să zic că este aroma mea preferată. Mulțumesc mult și pentru el. Așa, la numărul 18,
revigorarea tenului plus infuzie calmantă. Așa. Aici cred că este o mască de față, cred, dar o să vedem împreună. Știu că o să fac acum destul de mult zgomot, dar n-am ce să fac. Sunt două, chiar două măști de față, măști de față pe care nu le-am mai folosit până acum. Uitați cât de bine arată. Asta este cu mentă. Da, mi-mi place foarte mult menta și aceasta cu aloe vera. Probabil asta o să o folosesc mai la vară, fiind cu mentă, o să văd. Și asta cu aloe vera arată foarte bine și nu le-am mai folosit și mă bucur că pot să le încerc. Wow, câte produse sunt deja! La numărul 19, sper că am nimerit de data asta. Wow, nu înțeleg de ce spui așa. Așa arată și e ceva moale. Probabil este ceva de purtat, dar nu știu de ce zici am nimerit de data asta. Ah, wow! Da, sunt dischetele demachiante de la Siena, acestea mari. Când Alina și Ilia au venit odată la noi, am rugat să-mi ia aceste dischete demachiante, dar ea, nici eu nu i-am explicat bine, ea nu a înțeles și mi-a luat din alea micuțe, dar eu m-am bucurat foarte mult și de alea pentru că le-am folosit, chiar dacă nu au fost astea mari. Chiar pot să spun că m-am obișnuit cu cele mici și mă descurc foarte bine cu ele, dar oricum îți mulțumesc că mi le-ai luat și pe astea, ce tare ești, chiar nu mă așteptam la asta, sincer. Așa, la 20, scrie aici experiență senzorială pentru bunăstarea corpului și a minții. Mamă, ce interesant! Aici, cred că îmi dau seama ce este. Este un gel de duș de la Trezorii d'Oriente. Le cunosc după ambalaj. Mi-a luat foarte multe geluri de duș. Chiar pot să fac acum un clip cu gelurile de duș la cât de multe am. Da, am ghicit. Mi-am dat seama după acest mâner că este un gel de duș de la Trezorii d'Oriente. Cred că știi că îmi plac foarte mult gelurile acestea de duș și acesta chiar nu l-am încercat. Am încercat foarte multe geluri de duș de la Trezorii, dar acesta nu. Sunt foarte curioasă să văd cum e. Nu o să-l desfac, fiind sigilat, o să încerc să mă abțin, măcar ăsta să nu-l desfac, pentru că deja pe celelalte le-am mirosit. Plus că mai am destul de multe geluri de duș în casă pe care trebuie să le folosesc și de asta îl las sigilat, dar sunt foarte curioasă de el, mai ales că arată foarte drăguț. Cei de la Trezorii d'Oriente au ambalaje foarte frumoase pentru produsele lor și îți mulțumesc foarte mult și pentru el. Vă mulțumesc, de fapt. Un mic cadou pentru Iosia. Wow! Cred că ar fi bine să-l desfacă el, dar o să-l desfac eu și o să-l dau. A primit și Iosia o acadia. Se bucură că o să aibă două. Așa. Și aici o să încerc să desfac așa împreună cu voi. Sunt foarte curioasă să văd ce este aici, sincer. Aici este un set de la Denim cu deodorant și gel de duș, arată foarte bine. O să-i arăt la Iosia și cu siguranță o să-i placă. Vă mulțumesc eu și numele lui. Chiar nu mă așteptam să primească și Iosia ceva, dar voi sunteți atât de drăguți încât vă gândiți la toate și vă mulțumesc pentru tot. Așa, la 22. Se contopește perfect cu mirosul corpului și redă sentimentul de
Mister. Oh, ce bine sună. Și este un produs mare. Nu știu ce poate să fie aici. Uitați cât de drăguț este ambalat și acesta. O să iau fundița și aici mă folosesc un pic de foarfecă. Sper să nu stric nimic. Mamă! Aici am primit un set întreg. După cum vedeți, e un portfard de la Playboy, care arată foarte drăguț, așa negru cu culoarea asta, super, super fain. Și să vedem ce este aici. Oh, și aici e împachetat și scrie dorințe dulci. Ah, să vezi ce te bat, Alina. Că acum poate chiar nu mă pot abține. Mamă, câte dulciuri mi-ai pus aici. Ceva bombonele. Bineînțeles că o să mănânc și eu una, două, pentru că o să-mi fie mult prea greu să mă abțin. Așa. Aici, numărul 22. Ce am citit eu acum? Da, se pare că la 22 ai pus mai multe produse. Da, o să desfac și produsul ăsta să văd dacă pot. Luăm foarfeca puțin. Sper să nu tai nimic, că mi-ar părea rău. Ah, e un parfum Playboy. Tu mi-ai pus și parfumel. Oh, ce drăguț e. O să îl și încerc să văd. Wow, miroase foarte drăguț, așa dulce și fresh în același timp. Super fain, chiar îmi place foarte mult. Și portfardul e super, super fain. Mulțumesc din suflet și pentru ele. Așa. La numărul 23 am ales ceva de ment. Ah, interesant. Aici este numărul 23 și îmi scrie aici trage de panglică. Ce idei frumoase ai, Alina. Oh. Da. Ciocolată cu mentă, bineînțeles că trebuie să mănânc dulce, nu o să mă pot abține să nu gust și eu din toate astea. E o ciocolată cu mentă, mie îmi place foarte mult menta și ciocolata, recunosc. Și eu mă abțin foarte mult de la dulce, voi știți de ce, Alina și Ilie, dar acum mă ispitiți mult prea tare. Așa, o să gust doar de acolo. La 24, știu că mă dorești de mult. Mamă! 24, ce poate să fie aici? Uitați cât de drăguț arată. Și scrie și Ioana, wow! Și uitați ce frumos arată aici. Ce frumos ai făcut, nu pot să cred. Aici sunt cărticele, cred. Încă o acadia. Așa, și e o carte aici. Wow, mi-ai pus și cărți. Te-ai gândit, Alina, la toate dorințele mele, din câte văd. Sunt foarte curioasă să văd ce carte mi-ai cumpărat. Promisiunea Zorilor. Te-ai uitat tu acolo pe Facebook la albumul meu cu dorințe și de acolo mi-ai luat și cărticele. Știi bine că mă bucur foarte mult pentru cărți. Și da, este una din cărțile pe care mi-o doresc și îți mulțumesc din suflet. Și aici cred că este încă ceva, încă o cărticică. Bucuria vine din lucruri mici. Ce frumos ai scris și ce frumos ai împachetat totul. Așa de mult îmi plac și panglicile astea. Uitați ce drăguțe sunt. Așa, astea trebuie păstrate. Și ce frumos e și hârtia aceasta de împachetat cu Moș Crăciun. Super fain. Și acum să vedem ce este și aici. Ce tare!
o cărticică pentru copii, bufnița care se temea de întuneric. E o carte pentru copii cu ilustrații, dar arată super, super fain și o să o păstrez cu mare, mare drag știind că este de la voi. Și știi că îmi plac bufnițele. Super fain, chiar mă faceți foarte fericită cu acest colet. Bineînțeles, recunosc că la început m-am supărat când am văzut atât de multe produse, știind că eu am pus mult mai puține și știind că hotărâsem un buget pe care voi nu l-ați respectat. Bineînțeles că mă bucur enorm de fiecare produs în parte, dar voi știți că mie nu-mi place să rămân datoare și de asta mă simt destul de prost, dar sunt și fericită în același timp, recunosc. Așa. La 25, pentru o seară de neuitat, relaxare 1. Așa. Și e un produs mare. Ce poate fi aici? Oare ceva sare de baie, dar e destul de mare. Nu știu sigur dacă e sare de baie sau nu. O să iasă destul de lung acest clip, dar n-am vrut să opresc. Am vrut să iasă exact așa cum desfac produsele. Să vedeți cât de mult mă bucur de fiecare produs în parte. Chiar îmi faceți o bucurie foarte mare, sincer. E o cutie așa aici. Oh, aici sunt produse din nou pentru răsfăț. Credeam că este ceva sare de baie, dar nu, este o cană. Wow, ce fain e cana! Super fain! Așa arată. Wow, ce super e! Chiar îmi place foarte mult și eu am o colecție de căni primite de la voi, de la cele cu care am făcut swap sau primite așa ca și cadouri și asta o să facă parte din colecție. Pe lângă ea am mai primit două ciocolată caldă, cred că este aici și nu-mi vine acum cum se numesc astea. Știu ce sunt, dar nu-mi vine în minte acum cum se numesc. O, Doamne, ce-mi faceți? Mă faceți să mănânc dulce din nou. Asta este. Voi sunteți vinovați. Așa. 26 pentru o seară de neuitat. Relaxare 2. 26. Aici cred că este o lumânare. Nu știu. Încerc și eu să ghicesc. Și spun și de la ce firmă, de la Trezorii d'Oriente, eu așa cred. Am ghicit. Știam că este o lumânare de la Trezorii d'Oriente pentru că am și eu una exact la fel, adică cutia este exact la fel, doar că este într-o altă aromă. Uitați-vă voi cât de drăguț arată aceste lumânări. Deci atât de mult îmi plac, sunt foarte faine. Eu am ars din cea pe care o am. Wow, cât de fain miroase! Este așa cu două fitile, dar cutia arată super, super fain și o să o păstrez cu drag chiar și după ce o să ard lumânarea. Îmi plac foarte mult lumânările și astea de la Trezorii d'Oriente sunt foarte, foarte drăguțe. Mulțumesc din suflet și pentru ea. La 27, catifelare și răsfăț. Așa. 27 este aici. Și văd că este tot un produs de la Trezorii d'Oriente. Și este gel de duș, cred că este acesta, sau o spumă de duș, nu știu sigur. Dar în română nu scrie. Eu mai am un produs așa pentru că le-am luat la set, lumânarea și acest produs, dar v-am zis într-o altă aromă. Cred că este un lapte de duș, din câte mi-aduc eu aminte, o cremă de duș, de fapt. Arată super fain, produsele astea chiar îmi plac foarte mult.
Așa, și cred că cam asta este tot. Adică, nu cam asta este tot, că e foarte mult ceea ce am primit. Așa arată toate produsele. Am aranjat toate produsele pe pat. Deci, uitați-vă și voi ce înseamnă pentru Alina și Ilie un swap de 150 de lei. Da, deci sunt foarte multe produse aici. Produse foarte frumoase. Știu că voi ați vrut să-mi faceți o surpriză, dar na, dacă știam că se întâmplă asta, oricum trimiteam și eu mai mult. Recunosc că mă simt prost, dar mă și bucur în același timp. Nu o să mă supăr pe voi, pentru că sunteți prea dragi ca să mă supăr pe voi. Oricum, vă mulțumesc din suflet pentru fiecare produs în parte, pentru tot ce mi-ați trimis. Mi-ați făcut o bucurie foarte mare. Da, sper să mă revanșez și eu cândva. Iar vouă, celor care m-ați urmărit, sper să vă placă clipul. O să las în cutiuța cu descrieri și canalul lui Ilie. Mă gândesc că majoritatea îl știți, dar... totuși, dacă nu sunteți abonați la el, vă invit să o faceți, pentru că Ilie și Alina sunt persoane foarte, foarte dragi și foarte bune și de asta merită să îi urmăriți. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Alina și Ilie, vă mulțumesc încă o dată pentru tot. Vă pup și vă doresc numai bine. Pa, pa!